În urma verificării a reieșit faptul că nu aveți plăcuța pe motor. Trebuie să mergeți la rar să vedeți ce s-a întâmplat, dacă e pansonat, nu e pansonat conform. Anvelopele de pe punte față-spate nu sunt cele trecute în certificat și aveți probleme și cu emisiile de noxe. Noul sistem le permite lucrătorilor Registrului Auto Român să aibă acces la datele despre autoturismele oprite în trafic. În momentul în care mașinile sunt supuse controlului, informațiile autovehiculului sunt introduse într-un program și apoi se primesc datele reale despre mașină. În cazul în care acestea nu corespund, se iau și măsurile necesare. Registrul Auto Român a implementat un program prin care poate bloca în timp real utilizarea în trafic a autovehiculor cu probleme tehnice grave și care ar putea pune în pericol siguranța participanților la trafic. Prin această aplicație online se realizează înregistrarea instant în bazele de date ale Registrului Auto a raportului de control în trafic, precum și tipărirea acestuia la momentul controlului prin utilizarea imprimantelor cu care au fost dotate laboratoarele noastre. Prin intermediul acestui program se pot realiza pe loc căutări în bazele de date ale RAAR, astfel încât pentru fiecare vehicul supus controlului să fie disponibile în orice moment toate informațiile concludente cu privire la caracteristicile tehnice menționate în cartea de identitate, cu privire la inspecțiile tehnice periodice efectuate, dar și la precedentele controle tehnice în trafic la care a fost supus. Suplimentar, vor fi înregistrate în timp real toate măsurile aplicate în urma rezultatelor controlului respectiv: reținerea certificatului de înmatriculare, reținerea permisului de conducere, imobilizarea autovehiculului sau anularea ITP.